Așa. Da, dacă se poate. Doar audio. Acum 3 zile eram la denumitul CNN și au venit niște băieți îmbrăcați cu o bandană roșie și un tricou roșu. M-au întrebat dacă vreau să iau parte la o organizație mafiotă. Le-am întrebat cine sunt, cum îi cheamă, din ce fac parte. Mi-au zis, se numește Bloods. Așa, B-L-O-D-S. Vezi să nu fugă. Știu că sunt îmbrăcați în roșu, poartă o bandană roșie, uite aici în partea dreaptă. Și știu că am văzut odată o casă și s-ar putea să fie casa lor pentru că am văzut că scrie Bloods mare pe ea. Da, mai ar fi ceva. Am fost odată cu prietenul meu, dar dacă vă zic nu mă arestați acum. Am fost să fac cocaină și au venit niște băieți cu o bandană galbenă și cu niște tricouri galbene să ne ceară o taxă de 8 milioane pentru a sta acolo. Nu știu doar că sunt îmbrăcați în galben, au arme, sunt periculoși. Da, o bandană galbenă, nu știu, nu înțeleg de unde au toți bani. Nu știu să Nu zic. oferă, mă, prostul ăla. Mai știu unde se face cocaină, e o insulă, Poate mai știu și eu ceva. Intră înapoi. amfetamină, Păi, așa să știu văd locații ce de zice unde se zice spală banii, unde se vinde cocaină. Bă, dă-mă jos! Banii se spală la codul poștal, stai să verific, aveam scris aici. Lasă-o jos, se plimbă pe aici, de nebun. Stai să văd, stai să găsesc foaia. La codul poștal 291. 291. 291. Bă, Dicot, mă auzi? Bă, Ăsta du-mă era că mai vreau așa să zic ceva. Du-mă că mai vreau așa să zic vorbesc cu ceva. prietenul. altceva ce vă mai interesează. Uite, tu vorbești acum. Și nu te aude, că sună și... Alte mafii, n-am avut, nu prea am avut interacțiuni cu alte. Uite, vezi. Bă, nu prea se deschide. Hai, colegul și tu. Deci mie aici la interogatoră. Ei, și ce să fac, stau și mă uit pe acolo aici, că păi. Da, cât îmi dați? Cât îmi dați pentru ce a zis el? Da. Cât ar veni? Păi și el câte luni are total? Așa, păi pentru armă 25, Bă, de unde 25, bă, că am avut 40. numai arme mici? păi da, 20, Nu unde avea el arme 25? mari? E arme de Așa. calibru mic. păi da, și se dă 25. Arme mari 25 20. luni. Așa Adică să zic și scadem pentru de acolo, cocaină, rămâne așa. doar 10 luni, scadem din ele 10 luni. Pentru că că scadem 15 și ce mai e? Deci are 10 luni plus cocaina cât vine. Ce cocaină? Și posesia unor substanțe interzise 30. Adică luni. 40? Va Adică 25 cu 30. Păi da, nu că a scăzut din alea 25, am scăzut 15, că așa a rămas vorba. Bun, 30 cu 15, 45. Bă, 25 minus 15 cât Bă. face, mă? Doamne ferește. Gata, a plecat, a supărat, a plecat. Haide. Știu o mai locație, știu. dar nu știu dacă a zis-o, una de unde se spală banii murdari. O mafie Blood. Los Vagon.
Așa se cheamă ăia, așa se cheamă ăia al galbeni acum. Los Vagon sau nu știu cum, ceva cu Los Vagon, dar nu Am știu avut sigur. mandat cu ei. Unde-i mă? Ce Bă, nu ai botoli și ăsta, mă? de foame mă, dați ceva de mâncare. Dați ceva de mâncare. Despre Los Vagon, așa. Sau Los Am avut mandat mai de mult cu ei. Virgin, nu știu cum e. Virginii. Se îmbracă în galbeni. În galbene, uite, în Da. galben. Au o bandană galbenă. Da, permite. Și atâta. Știu, Știu. eu mi-am adus aminte numele, Los Vagos. Că am fost odată acolo, la ei, și nu știu de ce vorbeau de... Erau niște băieți îmbrăcați în albastru și vorbeau că, mamă, ce tupeau ăștia din Los Vagos. Mai știu despre unii Crips, dar nu știu dacă mai sunt. Ăia în albaștri, Scripps, așa se numește. A, păi se îmbracă în albastru full, bine, în albastru cu alb. În albastru cu alb, ce mai e, mă? Albastru. A, mi se pare că au tot așa o bandană albastră. Și casa, dacă îmi dați o de-asta, o hartă să văd. Aici? Ia. Dar nu știu sigur dacă mai e acolo la 421. Uite, mă, ia verifică aici, uite-te aici. Ia să vedem. La 421 e. Da, la 421. 421. Am fost o dată acolo, eram în vacanță și am vrut să închiriez acolo la ăla, știi, și nu m-au lăsat. Păi da, asta Da. să mai mi-aduc aminte. Mai știu o locație, nu știu dacă v-a zis-o, de unde se face cocaina, că mi-a zis-o băiatul ăla de mi-a dat-o. Păi se pune și asta că v-am zis-o. Și știu și ce teritorii au în teri, știu că băieții din Los Vagos, ți-am zis, vin acolo și cer taxe de protecție. Eu n-am plătit De ce? niciodată. Nu știu că... Da, nu plătim că nu mergem, nu am fost decât o dată în viață. Da. Eu am Știu fost deloc că dată la mai e o toată lumea. uliță. Mai e o uliță unde sunt niște oameni care efectiv trebuie să le lași cocaina la ușă și... Da. Unde 20? 20. Din atâtea informații scăzut numai 5. Bun. Cum mai dai, mă, 35, că erau 40 prima oară, bă! Erau 55. 5 era. Haide. Păi, stai, mă, deci prima oară am avut 25 pentru ăla și ți-am zis că scadem 15 din ce ți-am zis Haide. eu. Doamne ferește. Bă, mai știu ceva. Dumneavoastră puteți Dar pleca. știu doar de unii, dar nu știu sigur, dar ziceți-mi ce-mi dați, dacă vă zic. 35 de luni. Încă minus 10? Ceva important. Bă, păi știu că sunt... Mamă. Doar o informație mică. Ceva să ne ajute. Sunt Casă, unii... îmbrăcăminte, cum Da, să mă, vă da, zic. stai puțin să mă gândesc. Unii sunt parcă îmbrăcați în negru full și au o vestă portocalie. Parcă am întâlnit pe ea. Și atâta știu. Doar eu erau, la știt. erau 3 băieți îmbrăcați cu Bă, aceeași știu o vestă, locație, mai știu o la locație. CNN acolo și se jucau barbut, nu știu ce făceau. Că mi-am adus aminte Da, că m-au cu jefuit unii droguri. acolo. La o locație, nu știu de ce, e de droguri, de habar deschide n-am. ușa, că deja mă doare gura la cât am sifonat. Deschide ușa să Ai auzit, bă? Polis? Dă-mi Hai. harta aia să văd acolo, locația. Dă-mi harta. Cât ai zis, colegul, că îl băgăm 35? 35 de luni îl băgăm? Stai așa. Pă, stai așa. Da, sper că nu știu. Da, nu mai știu. Bun, 35, Bine, hai. 30. Dar v-am mai spus și de aia, dați-mi 30, fiți amabil. 35. 30, bine, am bătut palma.